He, vă salut prieteni, bine ați venit la un nou vlog. Dacă nu ești abonat, te rog să te abonezi și aprindi clopoțelul ca să primești notificări de fiecare dată când postez. Astăzi mergem la dentist și pentru astea este moralul zero, pentru că nu-i place la dentist, oare cui îi place. Deci eu voi conduce pe astea la dentist, voi sta cu Caleb și bine ați venit la un nou vlog. Așa, prieteni. Aici este soare. Avem minus 6 grade. Este foarte frig. De obicei în mașină am o sticlă cu apă. Astăzi voi avea gheață. Un înghețat tun. Mamă, ce de frig în mașină. Eu am ieșit mai devreme din casă să pornesc mașina, să fac o leacă de căldură pentru Caleb, trebuie căldură și noi să ne simțăm mai bine. Deci așteptăm pe Caleb și Nastea să vină și ne-am pornit spre dentist. Oh, Nastea îmi pare rău. Asta e, trebuie. Și cei care nu știu, am un canal nou de YouTube care este legat doar despre apicultură. Dacă ești interesat, linkul este în descriere. Vine și în astea. Puișor, salut! Spune-mi, te rog, care sunt emoțiile tale? Ce impresie ai tu? Cum te simți astăzi? Parcă am fiebre în tot corpul. Da, de ce? Ți-e frică? Da, de ce ne? De acele celea? Ce să-i faci? Vrem să avem dinți frumoși? Da. Și aici avem băiețelul nostru frumos, Caleb, care îi sunt cel mai tare. Și cred că vom dormi la drum, da? Hai să pornim la drum, tati. Ce? Te umflă emoțiile, da? Să zâmbești. Așa, prieteni, cine dorește să facă unghii, adică prieteni, doar din domnișoare, uitați aici, soția mea singurică și-a făcut unghiile. Cine dorește să facă unghiile, scrieți în comentarii și vorbim detalii. Foarte frumoasă, da? Așa de finuțe, foarte tare îmi place. Ești fericită, puiule, că ai o lampă nouă? Da? De când tu vrei o lampă nouă. Mergem, da? Ești gata? Nu? Oricum trebuie să mergem. Da. Până la stomatologie avem 23 de minute minim, aproape 10 km. Dacă acolo Nastea o născut pe Caleb, cele mai faine emoții pe care le-am trăit să asist la nașterea lui Caleb. Și aici este molul. Pentru mine au fost niște emoții din nedescris să asist la nașterea lui Caleb. Eu încurajez, dacă este posibil, nu știu, acum cu corona parmi să nu dă voi, dar în linii generale, dacă se poate, tu ca soț asistă și încurajează soția, fie alături în aceste momente nu ușoare pentru femei. La noi Caleb a dormit. Nici ele să-l trezesc. Bine, noi am ajuns. Mergem? A? Ce? Trebuie. Te simți ok? A? Am impresia că mi iese inima din gheață. Ți iese inima din piept. Mititică. Ți-e frică? Dar nu-i nimic acolo, vreo 2 așe și restul bzz. 3 așe și restul bzz pe la dinți. Mititică, zgâmpă. Prieteni, dacă voi vreți un dentist foarte bun, Biozon. Dacă doriți mai multe contacte, scrieți în mesaj. Păi, ești gata? Nu? Bate inima. Așteptăm puțin și după asta Nastea va merge. Totul va fi bine. Sigur.
trebuie de făcut dinții. Bravo. Ești puternică. Cum nu? Tu poți. Eu cred în tine că tu poți. Bravo. Cineva la noi s-a trezit. Hei, tati, unde suntem noi? Suntem la dentist, mamișor, se repară dinții. Da? Tu n-ai nevoie să repari dinții? Că la noi abia ies, da? Ține acolo. Ce ginga așa de bebelușii noștri frumoși, da? Caleb, bă frumoasele, ce faci tu acolo? Stai la mamișor, da? La mamișor e bine? E bine la mamișor? Bravo, tata. Și Caleb a vrut să vină la mine să stea în brațe, da? Hai spune ceva prietenilor noștri. Hai spune ceva. Zi. Abonați-vă la canalul nostru. Da? Ei, dacă nu ești abonat la canalul nostru, vă rog să vă abonați. Mersi mult. Da. Iubirea mea. Caleb, ce faci, tata? Zâmbăriciul meu scump. Tata te iubește. Caleb la noi dansează. Da, tati, dansează? Bravo! Caleb a văzut dentistul și a venit la mine și deja cu minte. Caleb, ține acolo. Ține în bate acolo, să-ți da? Este timpul pentru papică. Fericit! Și bucuros? Încet! Poftă bună! Hai să bem ceva, tata. Hai să bem. Hai, na. Bravo, puile. Cum facem noi? Bem. Hai, bem. Bravo. Timpul de păpică. Ai bun? Bravo, vrei să pui capacul? Bravo, tata. Bravo, iau ce bravo, dai pus capacul. Dacă vrei să-l scoți, hai să păpăm. Nu, bravo. Ține acolo, mamișor. Tata. Mama acolo. Salut, mama. Și cum? Bine? Dragi prieteni, astea a terminat lucrările la dinți. Mai sunt niște lucrări care vom face săptămâna viitoare și la măsăli. Dar vrem să vă povestim de ce Nastea trebuie să meargă la dentist de urgență, că de jos hățânau, da? Să hățânau. Din cauza că Nastea încă lactează pe Caleb și Caleb consumă, da? Sau e calciu și rămâne doar piatra și s-a făcut o curățire. Și ce mai făcut? Curățarea dinților. Nastea nu poate să vorbească, este sub anestezie. Și da, ceea ce vreau să vă dăm un sfat mamilor sau viitoare mamilor, verificați dinții după naștere, pentru că da, când alaptez, băietul sau copilul e cel mai bun, da? Și de aceea el consumă calciu și ți rămâne doar piatra și știm cazuri că mămici au rămas și fără dinții din față, pentru că a fost prea târziu la dentist. De aceea mergi la dentist după naștere, fă consultații, asigură-te că totul bine ca să nu pierzi. Medicul nou ne-a spus că bine că am venit la timp, dar veneam mai târziu, Nastea era să piardă dinții din față, de jos. La 30 de ani au zis că eram să rămân fără dinți. Da, la 30 de ani era să rămână fără dinții de jos. De aceea mergeți la dentist, verificați care e situația dinților, a măsălilor și asta a fost vlogul. Ne bucurăm pentru că Nastea
a făcut curățirea dinților și urmează mai greu. Plombarea 6-8 măsări, da? Cu totul dinți. Măsări. De aceea, asta a fost vlogul cu voi, a fost familia Manole aici, minunata mea și scumpă, adorabila mea soție, Nastea, și fiul meu din spate, Caleb. Iubiți apropiați, aveți grijă și de dințișori. Abonați-vă la canal. Pa, pa! Caleb, arată papa. Papa, papa. Hai, la Caleb îi somn. Aveți grijă de voi, dragi prieteni.